bunătate de osobuco. Raiul pe pământ, ce e aici? Mamă, mamă. Dacă respecti rețeta și nu ți să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie, n-are egal. Mamă, ce bună e. Dar și avem noi aici. Și avem noi aici. Dragii mei pofticioși, nu se putea altfel de când mă chinui să fac și eu o bunătate de osobuco. Da, l-ați văzut pe Constantin. A băgat în el ca spartul. Ce să-i faci? Când e bun, e bun. Iar bucata asta de ciolană, că vorba aia, de aici vine osobuco, am să o fac așa cum trebuie, ca la carte. Așa cum am văzut eu pe la mai mari. Mai mari, na, că ei se pricep și noi ăștia casnici trebuie să găsim și noi echilibru. Așa că în cele ce urmează asta am să fac, chiar ingredientele ca de obicei le găsești acolo jos în descriere. Dacă nu le găsești, e bine, fuguța pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi ingredientele astea și mod de preparare cu tot ce trebuie să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că hai la treabă, hai la treabă, că la asta să știți că o pregătesc la prânz și o mâncați la cină. Cam așa e rețetica. Da, na, e bun, e tare bun, tare gustoasă. Hai să arăt cum o pregătesc. Ei bine, prima dată iei bucățele astea de ciolan. Da, e rasol de vită. Și după cum vezi, am și eu o bucată, 2, 3, 4 bucăți. Astea mai mititele pentru cei mici, asta pentru subsemnatul și asta pentru subsemnata sau pentru costică. Vedem noi. Dragilor, sare și piper. Asta trebuie să faci prima dată. Dau cu chiperi odată. Bun. Sare din plin. Uite așa. Și normal că întoarcem pe partea cealaltă. Apeși o leac pe carne ca să intri și sarea chiperii înăuntru. După cum vezi, eu am legat carnea să nu se fărâme, să nu se lăbărțeze, să nu se piardă prin strachină. Și asta te rog și pe tine să faci, că altfel s-ar putea să o găsești ca în flenduri. Mie îmi trebuie pentru prezentare, că, na, vorba aia, trebuie să fie pe sticlă și trebuie să o dau bine. Din nou cu piper și din nou cu sare. Nu te zgârși la sare, că cu siguranță ai să mai pui. Acum, fii atent ce urmează. Pasul 2. Aduci lângă tine o leagă de făină de grâu, pui aici, dai și drumul la foc și înșeni tigaia asta bine. Între timp, iei bunătatea și o treci prin făină, pe toate părțile. Să aibă făină din plin, că e nevoie. Uite așa procedez cu fiecare bucățică în parte. De ce facem așa? Ei bine, e simplu. Mă ajută să sigilez carnea. 1. 2. Mă ajută să dezvolt un fel de roux, adică o făină cu o grăsime ce se prăjește, se gătește și în felul acesta voi îngroșa sosul ce va rezulta. O să vedeți în cele ce urmează cum se face treaba. Îi dăm un pic de gust la acest roux. Ia uite tu ce bine arată, niște carne ambalată cu făină, aranjată. Prima dată am să le fac față într-o tigaie, că aș fi putut să fac și în oală, însă trebuie să se vadă, că na, dacă apare pe sticlă trebuie să fie frumos și ordonat. Acum ce rămâne de făcut decât să pun o leacă de grăsimi, o leacă de ulei de măslin, cât acoperă fundul cratiței, tigăii, vasului în care gătești. Și tot ce trebuie să faci este să iei hălcile de carne și să le faci față pe toate părțile. Le iau și eu prima dată pe astea mari, s-ar putea să încapă toate. Le pun așa și le rumenesc. Îți arăt imediat ce trebuie să-i faci. Deocamdată le lași în pace să prindă culoare, să prindă crustă, să le vezi așa un pic rumenii. În maxim 3-4 minute ar trebui să le ai gata pe toate părțile. Așa că înzestrează-te cu o lecuțică de răbdare. 2 minute mai târziu. După 2 minute iau și le întorc. Uite ce frumos s-a rumenit. Deci mare. Și continuăm să le facem față. Da, arată bine, sunt mulțumit până în prezent. 2 minute mai târziu. Iată, le-am făcut față pe toate părțile. Ce rămâne de făcut decât să opresc focul deocamdată și să scot afară bucățile de carne. Uite aici și bine arată prima, uite și pe a doua. Senzațională, nu alt. Dragilor, acum începe distracția. Da, de ce începe distracția acum? Simplu, pentru că acum vin următoarele ingrediente, cele care vor da gustul nemaipomenit la osobuco. Practic, ce vedeți voi aici din țelină, ceapă și morcov, facem sofrito. Da, așa se numește, sofrito. Că vorba aia, osobuco, e tot de la mama ciuboțicii, de la Italia, cum se zice. Așa că, ceapa peste arsura din tigaie. Și nu, chiar dacă ai vrea să spui că e arsură, ei bine, e un soi de arsură, dar e cu arome. Așa că, pun ceapa. Dacă te întreb câtă ceapă, am undeva la 2 cepe medii. Țelină, 2 tije, țelină apio, 2 tije, le pun aici. Un morcov mai mărișor, undeva la 200 de grame de morcov tăiat în cubulețe mai mărișoare așa.
Pui aici și dai drumul la foc. Dă școleacă de sărcică, ca o linguriță ras, vreo 2 grame de sare. Și acum legumele vor prelua din zaharul caramelizat de la carne, din glucidele de la carne și vor întoarce bunătăți, căci și legumele conțin la rândul lor zaharuri, glucide. Hai, iau și amestec. Ei bine, dacă te întreb cât las legumele, vreo 2-3 minute să-și facă și ele la rândul lor față, după care am să-ți arăt ce urmează. Frumos și delicios caramelizat. Da, uite, fiecare bucățică de țelină, fiecare bucățică de morcov, chiar și ceapa pe alocuri s-a caramelizat foarte frumos. Și după cum puteți vedea, iată, am din nou un fond minunat pe fundul acestei tigăi. Ei bine, iată cum îl scoatem. Am aici pastă de tomate, o lingură bună sau 2 linguri bunișoare. Pui aici, amesteci totul, mai tragem un minuțel la tigaie toate ingredientele cu pasta de tomate. Acum dezvoltăm arome și iar arome. Partea acidă de la roșii face minuni, nu alta. Când întâlnește din ingrediente, din zaharul și astea, e ceea ce trebuie. Da, osobuco ca la carte. Cum? Da, ci că a trecut minutul. Ei, dacă a trecut minutul, ce am să fac? Am să dezlipesc zaharurile caramelizate de pe fundul tigăii cu puțin vin alb. Iată ăsta, de ăsta care îmi place mie sau de la care îți place ție. Cât am aici, ei bine, am să pun cam atâta, vreo 150 de ml pentru osobuco și restul pentru costică. Da, îl dau deoparte și rezolvăm treaba acuș. Desprindem zaharurile caramelizate, căci asta e și ideea. Ei bine, dragilor, ăsta e. Iată, am dezlipit tot ce era de dezlipit și am întors bunătăți în ingrediente. Acum, dragilor, haideți să vă arăt ce urmează. Aduce o cratiță, în cazul meu, mai încăpătoare și luăm și punem bucățile de carne în cratiță. Sper să încap de data asta, că am mai schimbat o oală. Uite așa. Apoi iei toate bunătățile din tigaie și le pui peste carne. În mod normal făceam totul într-o singură cratiță, dar pentru că filmez, iau și murdăresc. Așa că iau și pun și acest sofrito cu vinuț, cu pastă de tomate, cu tot ce trebuie, îl pun peste cărniță. Evident că am să iau și am să distribui așa peste tot bunătatea asta de sofrito. Pun pe deasupra vreo 5-6 căței de usturoi. Uite așa. Mai am aici un buchet garni compus din câteva firicele de cimbru lămâios, o crenguță de rozmarin și 4 frunzulițe mici de dafin. Fă tu calculul câte frunzulițe ar trebui să pui dacă ai mari. Le pun așa aici pe mijloc. Dacă nu ai supă de pui, eu am, dar e congelată. Dacă n-ai supă de pui, poți să pui apă. Eu aleg să pun apă călduță, fierbinte dacă se poate și stai liniștit. De data asta ai voie pentru că am gătit deja carnea, da? Și în felul acesta, practic, mergem în temperatură cu carnea. Iau și pun apa. Am să pun aproape de buza cratiței, să nu care cumva să dea pe lângă, să vedem și cât intră. În jur de 700 de ml de apă sau supă de pui dacă ai și dau drumul la foc. Dau drumul la foc până când începe să fiarbă. Între timp dă drumul și la cuptor la vreo 170 de grade și încălzește-l. Încălzește că urmează să bagi toată șmecheria asta la cuptor pentru vreo 3 ceasuri. Da, dacă nu și mai bine, până când carnea pică la propriu de pe os sau osul pică de pe carne. O să vedem la momentul potrivit. Hai, în 2-3 minute eu zic că începe să fiarbă, dau și eu drumul la cuptor și imediat ce începe să fiarbă, bag osobucul la cuptor. Ei bine, dragii mei, ați văzut că începe să fiarbă, drept urmare am suprit și eu focul, căci am terminat cu aragazul, iau și pun capacul, uite așa, și la cuptor cu toată minunăția asta de oală. Subțirică e, mamă, mușchi faci, nu oală. După o eternitate. Dragilor, iată, 3 ore și 30 de minute. Arată ghinii. Acum stai să-ți arăt ce urmează, că mai e o leacă. O leacă și ai să mănânci cel mai mișto osobuco, ce l-ai savurat vreodată. Iar în cele ce urmează, stai o leacă să dau deoparte ce tocmai am luat de la cuptor. Uite așa. Să aduc lângă mine o farfuriță și să scot cărnița afară. Ia ca așa. Bag frumos pe dedesubt. Dau excesul de legume deoparte. Carnea asta foarte bine datorită acelei ațe. Pun aici. Și acum, hai să-ți arăt ce urmează. Cum facem sosul minunat pentru osobuco. Între timp eu am pus și un orez făcut așa simplu, pentru că am aici o grămadă de bunătăți. Un orez simplu ce merge nemaipomenit cu osobuco. Dacă vrei poți să te joci cu risotto, dacă vrei poți să te joci cu un pireuț de țelină, de cartofi, de care îți place de aia faci. Însă eu vreau să o țin simplă ca să pun în valoare cât mai mult preparatul. Am aici un castronel, aici o sită și am să iau frumos din cratiță și am să strecor.
rezultatul e sosul pentru acest osobuco. Iată cum procedez. Și am luat de aici și trec prin sită. În acest sos, practic, avem toate bunătățile. Și de la carne și de la legume, absolut totul. Ia ca așa. Și acum, fără să te grăbești, uite așa, de colo-colo și scurgi toate legumele de sos. O să mai ducă și un pic de pulpă de legume, dar până la urmă despre asta e vorba. Se folosește doar ce trece prin sită. Am să le pasez așa, le trec prin sită ca să fac un sos mai gros. Și în felul acesta obțin sosul nemaipomenit pentru osobuco. Acum ce urmează decât să preiau din minunatul sos grăsimea de deasupra. E grăsime provenită de la uleiul de măsline, grăsime provenită de la măduva ce conțin oasele, precum și de la carne. Așa că am să iau frumos toată grăsimea de deasupra, dar nu o arunc, pentru că o pot folosi fără nicio problemă la alt preparat. E plină de aromă și de bunătăți. Cam asta e, aș zice eu. Bun, dragi pofticioși, asta e șmecheria. Ce rămâne de făcut decât să pregătesc farfuria perfectă pentru un osobuco de milioane. Ia câte orezul, pun și eu pe farfuria aici în centru. A căzut. Am să-i fac așa o gropiță pe mijloc, chiar dacă se întinde el, nu e o problemă, că va intra sos printre aceste crăpături și dă aspectul ăsta de rustic. Acum, iau o bucată generoasă de cărniță, ia câte asta cu grijă, pun peste și evident că am să iau din sosul acesta minunat și am să pun generos. Ia ca așa. Mai am și puțin pătrunjel de ăsta uscat, așa de efect. Pun peste tot. Senzațional. Dragii mei pofticioși, am făcut și eu în sfârșit o bunătate de osobuco. Nu mai pot de poftă. Îmi place ce a ieșit nemaipomenit. Gustul, totul e senzațional, la superlativ. Te invit să faci. Altfel, tu pierzi, nu Constantin. Așa că în cele ce urmează am să degust alături de voi, să vă spun ce a ieșit aici, dacă e ce trebuie sau nu. Că vorba e garantată. Și hai să-ți arăt după 3 ore și jumătate cum se desface cărnița asta minunată. De departe cea mai fragedă bucată de carne ce ai mâncat-o vreodată. Se desface de pe os. Hai că nu mai pot, îmi plouă în gură, plescă-i de numai și dați-mi voie să gustui. Ia, fii atent, să văd ce a ieșit. Cărnița asta gătită lent, la foc mărunțel, că până la urmă 170 de grade la cuptor nu sunt multe. Și de asta nu cumva să uit. După 2 ceasuri cât a stat la cuptor minunăția asta de osobuco, ei bine, am luat capacul, iar ultima oră și jumătate a stat fără capac. Senzații. S-a făcut exact cum trebuie, s-a rumenit exact cum trebuie. Și cireașa de pe tort știți care e? Ei bine, aici, în osciorul acesta. Aici avem măduvă coaptă la cuptor, cu bunătatea asta de... Raiul pe pământ, ce e aici? Mamă. Aici avem grăsimi benefice pentru organismul nostru, grăsimi bune, cum s-ar zice, măduvă de oase. Și cu cărnița asta, din calea afară de gustoasă, nu mă crezi, n-ai decât fă-o. Mamă, cum merge cu orez, uite aici, se desprinde de pe os, e super moale. Deși ai putea spune că această bucată de carne e destul de scumpă, rasorul de vită e destul de scump, e bine, poți să faci șmecheria asta cu o bucată de carne ceva mai ieftină. Ceva pulpă de vită, ceva o carne mai ațoasă sau poate vrei piept de vită cu ceva cărniță pe el, cu costițe, iese nemaipomenit. Iar sosul acesta minunat n-are egal. Mamă, ce bună e! Citesc pe ochii mei fericire, nu alta. Wow! Senzațional acest preparat. Pofticioșilor, vă zic doar atât. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou, că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas, cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă, ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vor vedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi frămâni amintiri mereu pofticioși cu la bunătatea asta de osobuco. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericit și data viitoare. Pa, pa și toate cele bune! Eu mai rămân un pic. Vorba aia, mă cheamă Constantin și trebuie să mănânc. Wow!